Și caută ăștia oaia în America, în Africa, se întoarce la Tasu, ai înțeles? Ați găsit, tată, oaia? Nu, tată, n-am găsit-o. Și moare Tasu. Și n-a rămas turma la nimeni. Te ține bancul, e cel mai tare banc de lume, să-ți trăiască familia ta. Ascultă-mă că e sec și până la capăt. Să moară 2-3 dacă vă mint. Ăsta să n-am parte de asta la Nu, Doamne ferește că a spălat perdelele ăsta, e băiat cu mine, se vede. Să mor, ia și-o de... Știi pe cine seamănă? Băi, tu știi ce am pățit acum o săptămână? Dacă ne știm. Aveți grijă. M-am dus să spăl mașina pe Fise la OMV-ul ăla jos la Apaca. Sunteți din București? Chiar acolo unde sunt generatori. Pe dreapta. Acolo, nu. Cobor jos, vărule, ascultă-mă, așa. Zău, dacă ai vorbit la mișto, ascultă-mă, dacă nu mă asculți. Te ascult să mori. Ce crezi? Ascultă-mă, nu mă asculți. Sunt incul rău. Și acum ce crezi că fac? Eu spăl mașina, îi dau lui ăla 10 lei să-mi spele mașina, intru cu un tovarăș de-al meu înăuntru. Acum îi zic lui aia, eu nu beau cafea. Îi dă și mie un capi de portocale și o cafea. Bun. Ne dai un capi de portocale și o cafea, în timpul ăsta intră unul, că ai văzut că n-ai voie să intri, să cu masca, cu COVID-ul, cu slobos, trebuie să servești afară. Era băruleț de ăla, știi ce zic? Da, mă, și intră unul în magazin, pac, cu o servietă așa în alb, în cavaș gura voastră, bariu, fraierul, ești nebun? Deci, eu aveam căciula pe scaun, că erau 3 scaune. Deci, pot să stau și eu, da, frate, stai aici, aia de la casă vede în timpul ăsta, că l-am invitat jos, nu știu ce să pune jos, tovarășul meu este afară, să fumăm o țigare, să vedem ce s-a întâmplat, ai înțeles? Și termină la mașină, îi dau banii, când intru înăuntru, zic, fă și mie nota. Zice, 1.150.000. Zic, pe ce să-ți dau, draga mea, 1.150.000? Păi zice, păi dânsul de a fost cu dumneavoastră, cu diplomatul, a luat o sticlă de bale și 4 Red Bull. Și acum, bă, mâncă vă gura voastră. Trebuie să-mi dați 1.150.000. Păi pe ce să-ți dau, dragă, pe o capi și o cafea ce-a băut tovarășul meu? Păi uite că tovarășul ăsta al vostru așa. Păi din nene nu era cu mine, să stea jos aici, nu nimic, una și bună. Am făcut plata că n-a vrea să mai mă fac, erau lume pe acolo, mă făceam de căcat. Am plecat cu mașina, când urc sus pe la shawarma, pe la Dristor pe acolo, cine crezi, fraierul? Pa, mă dau jos de mașină cu tovarășul al meu, îl prinde tovarășul ăsta al meu. Pun mâna pe el, îi bagă ăsta un capac, n-apuc să-i dau și una, frate, sunt în cămin de aici, zice, sunt student aici la cămin, stai, uite, ține diplomatul și ți-aduc banii, m-a încertat cu gagica mea, sunt foarte supărat, până mea căzut milă de el. Bă, trece strada, steam pe partea aia cu shawarma, când trece strada înapoi, să vă trăiască familia asta, cu cine crezi că vine, cu un polițist și cu un jandarm, îi spune lui ăla, nu știu ce, nu știu cum, și eu am povestit la polițist ce s-a întâmplat cu tare. Acum când îl puneți, deschidă servieta, ce credeți că avea acolo? Nu avea nici bani, nici arme, nici droguri. Avea oaia roz. Aia de la ciobane aia. Știi ce zic? Yeah, boy. Să-ți iau pula, mă, să-ți dau la muie. Ce ai, mă, câtă pula ai băga mea și pula nevasta lui Tactu? Să mă pula în tine, mă. Băga mea și pula nevasta lui Tactu, să nu te înjuri direct. De schelete. Ce faci, mă, singur acasă 6? Bă, putu-ți familia în gură. Bă, dar de ce dracu așa, băgă mie? Ferrare, ce zici, mă? Ce să zic, mă, uite, am strănutat lângă calculator aici și a pornit antivirusul cu proștii. Bă, ești nebun? De unde ești? Ce? Sunt în București, dar acum sunt în Olanda. Ce dracu făceam? La muncă. Dai bună ziua la Lele. Știi ce zic? Au, veni mi-ar rău să vină. Te-ai pus acolo că ea nu-s curioși, n-au perdele la geam. N-au, să mă răsără. Păi, este tot și eu sunt supărat. Au. Mă lasă toate femeile astea de... Am fost și cu slabe și mi-am făcut și grase. Mi-am făcut o grasă, am zis că e urâtă, nu mai mă lasă. Dar acum a dat de primul care a avut miros de grătar, m-a părăsit și aia să moară familia. Oh, and I got a Coke. A couple of Cokes with the dinners. M-a zăpăcit și aia. Mădălin, vine să intru și eu pe unul să dai de mine. Tetrailist, șef. S-o cărdeam prală. Lasă-mă cu de-astea că se supără mâncații și coițele. Catar să hap yoker. Mă, nu așa, nu e bine. I will wrote that in my Facebook page a quote and I will tell you the reason I am acting. De unde e kilul lui Safta să știi, bă, dobitocule? Bă, bărule, fii atent, se supără rău de tot. Ce ai făcut, mă, ți-a căzut relantiu în baie? Nu mi-a căzut pula crușcă și n-a să-i pun noi asta, nu.
Hai să-mi aprind o țigare ca să te ascult. Mi-a venit întreținerea de plătit și e grav. Hai, dacă încep cu glume de ale mele să mă ataci, ești necalificat. Zi-mi ceva actualmente. Actual? Da. Zi-mi de exemplu, nu ți-ai luat tricoul la paracetamol după tine. E Turcia să moară prietenașii mei. Când îl bag la spălat, cântă mașina de spălat imnul Turcii. Nu, că scria pe aici, Made in Italy, dar s-a șters, dre. De unde ești, mă? Gura berii, vă. Românule galben. Ai rămas blocat. Sunt de la Gura Belii, șeful. Genul. Îți dai seama. Ce faci? Ai jucat o jocuri americane cu prietenii tăi? Nu, șefule, nu. M-a zgâriat ăsta micu. Cum dracu nu, că zici că a jucat lumea darts pe fața ta, ți-a aruncat la țintă și ți-a greșit toate... Da, mă, da, să moară copiii mei. Zi, vărule, că mi-i place talentul tău, să mor aici. Nu mai te jura Ia-mă pe... cum vrei tu, zi. Nu te mai jura pe copiii tăi ăia de plastic făcuți cu păpușa gonflabilă? Că nu e bine. Da. Alege o mână să mor tu, alege o mână. M-a blestemat o țigancă, mi-a zis Așa. să dea Dumnezeu să nu mai ai parte de dragoste și sâmbătă seara mi-a paralizat mâna stângă care făceam laba cu ea. Tu ești tâmpit, vrei să aleg... Dar lasă-mă că o ai pe dreapta, trăița mea, o ai pe dreapta. Mamă, Bună. vezi? De ce arată numai Bună. băieți? Nu știu, dar avea un sunet de sărăcie în gură când făcea așa râc. Ce mănânci loto de aia de miroasea pizdă? Nu. Haha. Ma. Ce gură de țapă ai să moară 2-3 dacă... Băi, zi-mi și mie pe aia cu tabloul ăla, că vreau și eu unul. Care tablou? Uite la viața mea de spate. Păi nu vezi, bă, că sunt în pula goală pe pod, mă arunci. Ei de pui la casă. Nu mă Băi, vezi. ești prea bun, mă, să Mi-a moară. trănat coaiele până jos în apă. Știi, aici mi-am pus eu numele de Uliu. Știai cum? M-am aruncat după pod și când am ajuns jos așa am făcut Uliu, coaile mele. Ascultă-mă ce zic să mă arunc. Dă microfonul mai tare. Ce pula mea să dau? Cred că așa am zice și astea când fut. Dă microfonul mai tare, că chihă ele. Pe voi de ce nu dați fă microfonul mai tare când vă mai încet? Mă cred că am cel puțin 30 când le bag la astea. Le trag și eu la poartă. Știi geografie? Da, știu. O să-i bag vârful omul în peștera muierii lui măta. Bă, mea și pula mamaita. De unde ești cu metri? De România, frate. Să fiu al dracu cu mama dacă nu te caci în curte, ai hârtie igienică acolo, mâncați și coaiele tale. Uite, te caci în curte. Să mă cac la ziua ta, Ferare. Pe băga mea și pula mamaita, nici nu mă întunci, tu vrei să te caci. Băga mea și pula morții tăi. Scuze. Și mă, te pup, sărbători fericite. Te pup viața, mă. Și ție și lui becul mortal ăla din spate. Să moară familia. Zici că e șobolanul ăla răufăcător, să moară familia. Rampolstischi ăla, zici că e uite al dracu cum stă. Băi, ești prea bun, băi, Să bine. trăiască familia. Alo? Ce zice? Și jos dacă vrei. Adică te ocoli și te-ai băgat. Ești aia din Cronicele lui Narnia, zici că ești zăvorul ăla de la ușă să moară familia. Ei, nebunii, fă urzică, dracu nebună. Te pup mamaie. Ce faci, Dar bă? vezi cum au început noaptea, fii atent, toți. Mamă. Când râzi mamaie, Dacă eu mamaie, tu cine ești, moșu? când râzi zici că blestem mamaie, zici că faci farmece să fiu Dar să așa. vezi că mă lingi în pizdă cu Mamă, ce smochină urâtă ai. Hai să ne suși pula, Dar bă! ce mi-ai pula cu muma ta să mor. Deja Bă, băiatul, mă, la pula mea, Zici că sunteți 3 saci de cartofi, tu vă gură de mâncari. Scândura, te cheamă măta! Bă, băiatul, zici că sunteți Lolec și Bolec să moară familia. Ce sunteți, bă, bulgari? Sârbi. Sârbi? Sunteți frumoși rău de tot. Să mor dacă... Ăsta e frumos. Ăsta și că e ăla, cum îi zice, Da, știi cu ce? câmpănașul când a rămas repetent. Să moară familia mea dacă devine. Față de țelina mea. Ce gătești cu mătru meu? Să cu mătră, dragă, nu cu mătru meu. Cu mătră, ce gătești cu mătră? Mâncați aici coada cu mătră vulpe. Gătesc pule, prăjite. Să-ți fie în gură, băga mea și pula în nevastă ta. Ce faci, mă, Arnold Lăutaru? Arnold Lăutaru, ce faci, mă? Bine, frate, de ce faci? Ce dracu pe aici pe internet? De unde ești, mă? Din Buzău, tu?
Aici, la mine și Constătean, de la București. A, știi? Te-ai și dezbrăcat. Știu. Fie al dracu, vrei să mă De-aia am agăți? intrat. Vrei să mă agăți acum? Fii atent ce spun. Vreau să te agăți de portbagaj, așa. Am fost și eu azi la sală, mă. Am făcut 259, 260, 261, 262, 263 de repetări și după aia mi-a venit instructorul și mi-a zis oprește-te din a număra plăcile de gresie după jos, dobitocule. Că eu nu trăgeam de fiare, stai. Am auzit că faci cu 180 de grame la piept, a nebunit capul tău. Da, 180 de grame, așa, da. Trag pe nas 180 de grame. Da, v-a înnăbunit, te vezi, la Buzău la noi sunt muri multe. De la titan, de la făină ai luat o razna să fiu al dracu dacă te mint. Și când te duci, mă, să macini la moară? Sâmbătă. Ești cu săcoiul în spate, au ce dulău mare ești să moară familia mea. Așa, hoi, cu mălaiul, tată, mălai. Îți descântă de umflături, ce face, mă, să stai cu mâna așa? Ai cumpărat ce asta? Ai nebunit, ai downloadat un giga de burger și acum te-ai pus pe internet, nebunule. She's alive! Frankenstein! She's alive! Ah! Pute-te în gură să te puți și că ce memeacă ai, bă, băiatule! Hola. Ah, spaniol? Hola! Eu me llamo Mariola! Hola! Dar ce spaniol Eu me llamo Gabriel. Me llamo Mădălin, dar ești amărât rău spaniolule, ai zugrăvit cum aveam eu în 2003 când îmi bătea administratorul la ușă și nu mi-era rușine să-l primesc. Estoy embarazada con José Miguel! Da, te tunzi bros în 2020, cine dracu își bate joc de tine? Cred că nu ești afară în casă. Serios, când ai ieșit ultima oară afară din casă? Când am văzut-o pe măta goală. Ah, bună asta, glumă. Sincer, cred că tu ești făcut dintr-un cangal și un ciobănesc mioritic să-mi bag pula în gura ta de căpățul nu. Ba, ai fost supărat toată copilăria ta. Să mor. Închide astea că iar zic, îți pare rău. Nu, lasă vere să-mi pare rău. Dă maxim. E urât când mă apreciază cineva. După ce că toată lumea să cacă înaintea ta să câștigi la loto, acum să cacă în barba ta, că îți mai trebuie un colac de wc ce gaură în barba ai să moară familia mea. Și că e scăzitoare să moară familia mea. Barba mea. Ce faci, mă, agentul 007 negru? Agent 008. Unde te duci, mă? La vagabonde. Ce faci? Trebuie să le dai bună seara? Ce dracu să faci la vagabond? Nu, nebună, să faci ceva ce tu nu poți să faci. Ce să faci, mă? Ia uimește-mă. Că tu de-aia ești singur, mă, nebunule, că e greu în ziua de azi. Păi de unde știi tu, mă, că sunt singur? Eu mă culc împreună și mă trezesc separat, mă, dobitocule, mă. A, tu te culci cu cine? Cu beatul de lângă tine? Cu ăsta. Tu cu cine te culci? Culci. Ha? Cu cine te culci, mă, ștergarule de mort? Hai, vezi cum livrezi, vezi cum livrezi. Ai pus alea 4 sosuri? Că ești livrator să moară familia mea. Uite, m-a schimbat. Bună. Bună. Ce faci? Bine, tu? Uite, mă gândeam să ne căsătorim vitreg. Așa de an nou. Ești majoră? Da. Mișto. Ce cercel ai în nas? Mersi. Zici că ești aia din Salman Khan, cum îi zicem? Iapa lui Salman Khan. Bună fată, eu sunt Nata. Arată-mă și pe prietena ta. Nu. Ca idee, brânetă ca mine arată la fel. Sunteți surori? Da, băut un pic. E băut un pic și stă liniștită. Băut. Și de unde ești? Constanța. Ce viață de pescăruș ai? La Constanța. Te-ai blocat? Tot la pescuit, că ți-am mai. Te-ai blocat, să știi.
E internetul prost. Internetul prost am Și? Ce facem la vară? Închiriez, mergem la Constanța. închiriez șezlong cu drept la pătură. La saltea, pardon. O să vin, o scoică să ne zgârie în mâna dreaptă și algele să ne gâdile nițel. Bumbriceagă îți mai trebuia. Ce dracu cauți, mă? Tu ești șmecher, ai nebunit. Ți arde de interneturi. Scoate dracu toporul, dă cu topoare cu astea, ai nebunit la cap. Ești la vreo judecată țigănească, ce dracu faci? Ce faci, mă, videogeatistule? You're under arrest. Dorothy. Na. Ioi. Poftim? Nu mai pofti că ți se pleacă. Ce faci? Nu, bine atunci. Uite, mă gândeam să te dezbrac din cuvinte. Ia zi. Ai un paianjen pe tine, uite acolo. Nu e. Hai să te limiti. Ce faci, mă, Tupac de la țară? Bine, mă, tu ce faci? Ce faci, mă, 50 Cent de la Brăila? Mâncață și cu ale tale. Puia... Sunt eu puia de urzici. Puia de urzici ești.